Edilul șef al municipiului Suceava, Ion Lungu, a declarat că traficul de peste 7 tone va fi deviat după ce podul vechi de peste 30 de ani a început să cedeze. Un pilon central s-a înclinat, existând riscul de prăbușire în cazul în care nu se intervine. Urmează că o echipă formată din specialiști ai primăriei și o firmă de proiectări din Iași să analizeze situația și să ofere o soluție pentru ca podul să fie consolidat până la sfârșitul anului. Am avut o discuție cu reprezentanții unei firme de proiectare de la Iași, condusă de un profesor universitar de la Facultatea de Construcții. Urmează să ajung în cursul zilei de mâine la Suceava, să putem găsi o soluție împreună, în așa fel încât să putem consolida acest pod până vine sezonul rece, deoarece, așa cum se știe, podul de la Burdujeni este, sau podul de peste râul Suceava din zona Burdujeni, este foarte important pentru municipalitate, având în vedere faptul că face legătura între Suceava și cartierul Burdujeni. Potrivit primarului Ion Lungu, pentru siguranță, până la consolidare, traficul greu va fi deviat pe ruta podului Țcani, strada Gheorghe Doja. Rămân în continuare cu posibilitatea de circulație autobuzele pe podul de la Burdujeni, de asemenea traficul ușor de până la 7 tone. Lungu a precizat că va solicita în următoarea ședință de Consiliu Local o rectificare bugetară pentru a acoperi cheltuielile de reabilitare a podului, dar mizează și pe un sprijin financiar din partea Ministerului Transporturilor.